Timp de sute de ani, Biblia a fost o carte care se citea și se interpreta doar de clerici. Se citea doar în limbile sacre bisericești, în latină sau slavonă. Preotul Martin Luther, în 1522, traduce Biblia în limba germană și schimbă total istoria Germaniei. În acea perioadă, Biblia începe să fie tradusă în mai multe limbi europene și apariția acestei cărți a pornit mișcările reformiste. Aceste schimbări sociale au stat la baza formării culturii europene, influențând muzica, literatura și arhitectura. Martin Luther spunea: muzica este un dar de la Dumnezeu, dar Satana a furat cele mai frumoase melodii și misiunea bisericii este să le readucă la viață pentru a-L slăvi pe Dumnezeu. Luther a folosit cele mai populare melodii din popor, cântate în crâșme, de soldați, cântece de dragoste, și fiind un poet talentat, scria texte religioase care cuprindeau crezul în Evanghelie. Și aceste melodii, devenite imnuri, erau cântate la slujbele religioase. Se spune că Jean Calvin, conducătorul reformei religioase din Elveția, care era un jurist de profesie, conservativ și sever, a interzis cântatul pe voci în bisericile din Elveția. Se cântau doar psalmii și doar monodie, pe o voce, în unison. Mai mulți psalmi erau cântați pe aceeași melodie. Venind în Germania într-o zi, Calvin intră într-o biserică luterană și a auzit o melodie populară cântată prin crâșme de marinari și soldați, cu cuvinte cuvincioase. Și văzând cum poporul o cântă cu alt text, cu evlavie, Calvin a început să râdă. Se zice că a fost prima și ultima dată când l-a văzut pe el zâmbind. Modelul lui Luther și a altor reformatori europeni au inspirat cele mai lucide minți din lumea academică să urmeze succesul mișcărilor reformiste religioase. Robert Schumann vorbea de conceptul de a scrie muzică clasică pe înțelesul poporului, să fie cântată de oamenii simpli care sunt departe de muzica clasică academică. După moartea lui Robert Schumann, Brahms începe să scrie Requiemul german, compus din 7 părți. Partea a 5-a pentru soprană, cor și orchestră a fost scrisă după moartea mamei, pe care a iubit-o foarte mult. Folosește pasaje din Biblia traduse de Martin Luther în limba germană, se dezice total de canoanele catolice, de textul în latină, de acea formă de liturgie pentru cei răposați și scrie o muzică pentru cei vii. În acest requiem nu există diesire, ziua judecății, când stai fără nădejde și accepți inevitabilul, dar este o biruință a vieții asupra morții. Acea frază a lui Martin Luther și preluată de marele compozitor Johann Sebastian Bach, Jesu meine Freude, Iisus este bucuria mea, sau Iisus este prietenul meu, este preluată de Brahms. Când a avut loc premiera acestui requiem, intelectualitatea muzicală din Austria și Germania erau în așteptarea unui eveniment cultural revoluționar. Însuși, titlul răsunător al lucrării, Requiemul german, sună provocator. Brahms l-a numit și Requiemul omenirii. Chiar de la primele sunete, publicul a înțeles că asistă la un eveniment istoric. Atât de puternic a fost mesajul lucrării, că doar lacrimile puteau reda emoțiile acestei descoperiri muzicale. Spectatorii vorbeau: Hristos a luat trup între noi. Ascultând această lucrare, simți că stai în sala regală, în fața tronului celui veșnic, când însuși veșnicia îți vorbește și ne spune fiecăruia dintre noi: eu sunt învierea și viața. Cel ce crede în mine va trăi chiar dacă moare și oricine trăiește și crede în mine nu va muri niciodată. Requiem de Brahms, Requiemul omenirii, va fi interpretat în premieră la Cahul în data de 5 septembrie.